Bună ziua! Sunt Aurelia Marin, ne întâlnim din nou să continuăm tema de ieri despre Eminescu și astăzi vom vorbi despre Eminescu la modul interpretării conceptului filozofic eminescian. Studiind cartea Eminescu sau despre absolut al Rosei del Conte, o filologă italiană, culegerea și realizarea unei cărți privind critica literară a operei eminesciene face ca Rosa del Conte să fie un mare eminescolog și având o importanță deosebită. După cum vă spuneam în videoclipul de introducere, această carte am cumpărat-o la vârsta de 10 ani și am înțeles-o mult mai târziu, poate că n-am înțeles-o nici acum. Din ea am ales să construiesc acest conținut al videoclipului de acum, să pun aici concluziile pe care eu le-am tras în privința limbajului eminescian. Ce a vrut Eminescu să ne transmită? Cum vedea el, cum percepea el esența? Care era filozofia lui? Și în continuare o să citez din cartea Rosei del Conte unele pasaje care mie mi s-au părut extraordinar de revelatoare și în care am regăsit percepția. Prin stratificările mistice pe care le folosește limbajul poetic eminescian, spune Rosa del Conte, înțelegem o chemare către o vocație etică, cu o viziune cosmică, modelată după astrologismul oriental, sau cel puțin concepută în spiritul pitagorismului orfic. Vorbim un pic și despre pitagorism. El nu a fost scris sau nu a fost făcut ca și doctrină despre Pitagora. Pitagoriștii credeau în ideea filozofică cum că numerele sunt esența lucrurilor, iar universul este un sistem ordonat și armonios de numere și raporturi. Aristotel ne spune că concepția pitagorică, numărul, constituie substanța tuturor lucrurilor, că el ar fi materia lucrurilor. Deci, cum spuneam, Eminescu are o vocație după astrologia orientală, sau cel puțin concepută în spiritul pitagorismului orfic, și cere cuvântul să creeze un mit verbal al creștinismului. El aici nu vine să schimbe noțiunea, ci vine cu o figură de stil nouă. Ea înrupe din memorie, pătrunzătoarea unor ideograme specifice limbajului
și reflectă o ipostază a divinului familiară experienței religioase a lui și acelea neamului său, aceea a moșneagului plin de zile, care este Dumnezeu. Cel vechiul de zile din limba liturgică și din reprezentarea picturală din bisericile ortodoxe, unde Dionisie Aeropagitul dădea explicația semnificației lor mistice și simbolice prin expresia vechi și nou, bătrân care este cel dintâi în ordinea timpului, tânăr care nu poate fi constrâns să îmbătrânească. Eminescu va transforma această viziune mistică a moșneagului, plin de zile, adică al lui Dumnezeu, într-un loc. Stup bătrân, îi spune el, și o abstracție, o eternitate. Răspunzător pentru drama cosmică, acest loc, dramă ce constituie tema centrală a inspirației sale și aceea care este timpul. Acest păstrător al stupilor cerești, din care țâșnesc astre, este o figură a celui întotdeauna, adică a celei durate eterne, pe care Eminescu ar vrea să o citească scrisă pe bolta creației, oameni și ceruri. Într-adevăr, dacă această tanta stat praedita culpa, ceea ce înseamnă atât de imperfectă, este pentru că, așa cum îi revelaseră textele credinței sale din copilărie, viața vastă a cosmosului, până și acelea care se exprimă în cea mai pură esență a ei, prin energia astrală, se poate prăbuși în neant. Eminescu este și va rămâne prin structura sa intimă și ireductibilă un raționalist mistic, ce năzuiește spre absolut, spre un absolut din care toate celelalte valori își iau garanția permanenței, adică eternul. Iar primul scandal, în ghilimele, am văzut-o încă de la început, urmărind nașterea și evoluția temelor ce îmbolnăvesc vocația poetică, este pentru el chiar moartea. Acea moarte în care Schopenhauer vede o inițiativă providențială a naturii. Faptul că oamenii sunt fiii vremelniciei va echivala cu a face din ei niște sărmani copii ai nimiciei. Moartea este eternă. Și aici vin să citez un vers. Și numai noi trecem sărmani copii nimiciei. Încă un vers care mi s-a părut interesant să-l pun aici. Ce îi lipsea lui oare în lume, chiar ca Dumnezeu să fie? Ar fi fost Dumnezeu însuși, dacă nu murea. În continuare vom vorbi tot despre nostalgia după lumea de dincolo a lui Eminescu, acel dor metafizic care este o dorință după o altă patrie, după cerul străpuns de aștri, după lumile solare, unde o îndăinui nu este la el o prioritate. Ea este doar refugiul în care se retrage o personalitate care, însuflețită la început de o energică îndatorire, s-a simțit împinsă la acțiune, dar un cu totul alt dor, care este dorința
elanul de afirmare, sprijinite și îmboldite de o voință îndrăzneață. Decât o viață moartă, un negru vis de jele, mai bine stinge, Doamne, viața națiunii mele. Decât o soartă oarbă din chin și în chin s-o poarte, mai bine atinge-i fruntea cu vălul marei moarte. Nu se va înțelege niciodată poezia eminesciană dacă nu îi se va surprinde accentul eroic, care e tot mai îndepărtat de convulsismul titanism romantic. A spune că viziunea lui Eminescu este pesimistă nu înseamnă încă a fi determinat caracterul particular al pesimismului său, care nu e schopenhauerian, ci structural gnostic. Într-adevăr, mai puternică și mai ascuțită decât conștiința dureroasă, dar în același timp înălțătoare pe care o are el despre demnitatea originară a omului. Demnitate de origine și de esență care îl cheamă să fie altul prin fire și destinul său și nu prin grație. Omul ideal al lui Eminescu este o făptură astrală sau mercurială, dacă îl cităm pe Bruno, și în aceasta intuiția sa metafizică și reprezentarea lui fantastică se întâlnesc în mentalitatea religioasă românească, așa cum se reflectă ea în folclor. El va considera că este unul dintre cele mai indiscutabile merite ale bisericii în fața istoriei faptul că a pus în mâna poporului învățăturile spiritului și în limba națională și că a tradus în limba de miere a coborâtorilor din armatele romane Sfânta Scriptură și perceptele blândului nazarinean. Identificând spiritul și limba, spirit și limbă sunt aproape identice, el va spune că limba oricărei națiuni nu este numai tezaur spiritual, ci este păzitoarea, depozitarea unor comori spirituale ce îi sunt proprii. Oricât de necoaptă ar fi pentru a exprima supremele abstracțiuni ale minții omenești, nu există limbă, scrie Eminescu, care să nu fie adecvată pentru a comunica viața sentimentului, dovadă că numai în limba sa își înțelege și interpretează deplin omul inima. Vă mulțumesc și pentru ziua de astăzi. Pe data viitoare, la revedere!